on. Do pra que posição? Deci, dacă în prima parte se spune că Dumnezeu s-a gândit să facă pe om după chipul și asemănarea sa. În cea de-a doua parte în text, ni se spune că Dumnezeu l-a făcut pe om după chipul său. Ce este chipul lui Dumnezeu în om? Rațiune, voință, sentiment. Ce este asemănarea omului cu Dumnezeu? Este posibilitatea de a nu muri și de a ajunge sfânt. Asta e asemănarea cu Dumnezeu. Deci, sufletul iubiți credincioși are așa preț încât toată lumea, ne spun părinții, nu prețuiește cât el. Întrucât existența la care îl cheamă Dumnezeu este transcendentă. Și Hristos conține într-o manieră profetică și eschatologică, spunând, atenție, căci de cel ce se va rușina de mine și de cuvintele mele, în neamul acesta desfrânat și păcătos, și Fiul omului se va rușina de el când va veni într-o slava Tatălui Său cu Sfinții Îngeri. Neamul desfrânat, despre care face vorbire, vizează, iubiți credincioși, pe cei îndepărtați de Dumnezeu, pe cei infideli lui Dumnezeu, pe cei care ezită să se lepede de sine în sensul renunțării la cei tenebros în viața lor, pe cei care renunță la cruce și implicit pe cei care renunță l-am mărturisit pe Hristos. Dar ce ne atrage atenția foarte mult este maniera în care se adresează Mântuitorul mulțimii și apostolilor. Auziți, căci de cel ce se va rușina de mine și de cuvintele mele, și eu mă voi rușina de ea. Întrebarea. Dacă ai un prieten cu păcatele sau cu virtuțile lui și nu te rușinezi la unui prieten, de ce să te rușinezi de prietenia cu Hristos? Poți să ai un prieten dincolo de curățenia unei astfel de prietenii cu Hristos? Este o întrebare de bun simț pe care v-am adresat-o. Deci, iubiți credincioși, nu puteți să aveți un alt prieten mai fidel ca Hristos. Și nu puteți ieși din încurcăturile vieții fără o astfel de prietenie cu Hristos. Ori ce spune aici, cine va căuta să scape sufletul său, îl va pierde. Și cine își va pierde sufletul pentru Hristos și pentru Evanghelia sa, acela îl va mântui. Textul care s-a citit astăzi preia un verset din capitolul imediat următor, din capitolul 9.
și spune așa: adevărat grăiesc vouă, că sunt unii dintre